Acum eu nu sunt acasă. Eu sunt la țară. Când o să ajung acasă, o să mai fac un videoclip mai lung. Un videoclip care o să mă joc fotbal singur sau dacă o să merg la Rainbow. Dacă vreți, căutați la Google, mi scrieți Rainbow Orient și bam, faceți și veniți youtuberilor. Bă, nu vă mai dați stari, că și așa sunt mai bun ca voi la YouTube. Nu fac YouTube de am apucat, fac de pe tabletă, pentru că telefonul meu e făcut cont mic și ce să fac? Ăsta am cont mare. Sau nu știu, cred că, trebuie să-l întreb pe taică meu să văd dacă am cont mare. Dar, da, pa, pa. Stai că am